Un croitor și un giuvergiu au pornit odată împreună la drum. Aveau amândoi cam aceeași țintă. Și mergând ei așa, într-o seară, după ce soarele apusese în dosul munților, numai ce le veniră în auz sunetele unui cântec îndepărtat, care se deslușea din ce în ce mai mult. Și cum cântecul suna ciudat, dar și deosebit de plăcut, își mai uitară de ori și ce oboseală și o luară repede înspre partea de unde venea cântecul. Luna răsărise de acum pe cer și lumina drumul ca ziua, așa că cei doi călători putură să meargă fără nicio opreliște. Și în curând ajunseră la o colină. Și pe colina asta zăriră o mulțime de omuleți, care se țineau de mână și dănțuiau plin de voioșire, învârtindu-se în cerc. Și în timp ce jucau de mama focului, cântau cu toții o melodie tare, duioasă. Pasă minte, ăsta era cântecul pe care îl deslușiseră și cei doi călători. În mijlocul piticilor se afla un bătrân, care era mai mare de stat decât ceilalți, și omulețul ăsta purta un veșmânt împestrițat cu toate culorile și avea o barbă cenușie care atârna până la glezne. Croitorul și giuvargiul se opriră să privească la dănțuiala piticilor și se minunară de frumusețea jocului și de dulceața cântecului. La un moment dat, bătrânul le făcu semn să intre și ei în joc și omuleții desfăcură cercul cu dragă inimă, îmbiindu-i la rândule să le prindă în horă. Cum era îndrăzneț din fire, giuvargiul se și apropie, dar vezi că croitorul se sfii la început și rămase pe loc. Dar când văzu cum se veselesc cu toții, își luă inima în dinți și se prinse și el în joc. Cât ai clipi, cercul se închise din nou și prichindeii prinseră să cânte și să țopăie ca niște apucați, făcând niște sărituri de doi coți. În ăst timp, bătrânul scoase un paloș care i-a târna la cingătoare și începu să-l ascută. Și când fu de ajuns de ascuțit, aruncă o privire înspre cei doi străini, că li se făcu la amândoi inima cât un purice. Dar până să se gândească bine ce aveau de făcut, bătrânul îl și apucă pe giuvargiul de chică și cu cea mai mare iuțeală îi tăie părul de pe cap și mândrețea de barbă stufoasă. Și la fel păți și croitorul. După ce-i sluție astfel, bătrânelul îi bătu prietenește pe umăr, de parcă ar fi vrut să le spună că e bucuros că nu s-au împotrivit. Și dacă văzura asta, celor doi le mai veni o leacă inima la loc. Moșneagul le arătă cu degetul o grămadă de cărbuni și le dădu de înțeles să-și umple cu ei buzunarele. Și cu toate că nu pricepeau la ce le-ar putea folosi niște cărbuni, amândoi îl ascultară. Apoi plecară mai departe să-și găsească un culcuș pentru noapte, că picau de somn. Merseră ei ce merseră, dar nu prea mult, și când ajunseră în vale, clopotele de la biserică băteau miezul nopții. Și pe dată cântecul amuții. Tot alaiul piticilor se făcu nevăzut și colina rămase pustie în lumina lunei. Cei doi călători găsiră adăpost la un gospodar, care se îndură de ei să-i lase în grajd. Și făcându-și culcușul pe un malder de paie, amândoi se culcară învelindu-se cu țoalele, că se lăsase gerul. Vezi însă că din pricina oboselii, uitaseră să-și scoată cărbunii din buzunar și o greutate care îi înghioldea și îi apăsa i-a făcut să se trezească mai devreme ca de obicei. Băgare ei mâna în buzunar să vadă ce-i supără și când o scoaseră, nu le veni să-și creadă ochilor, că în loc de cărbuni, era plină cu aur. Și ce crezi? Părul de pe cap și barba le crescuse la loc din belșug. Acu' erau oameni avuți, dar vezi că giuvargiul, care din fire era mai hrăpăreț, își umpluse mai vârtos buzunarele decât croitorul și avea de două ori mai mult aur decât acesta. Dar parcă era mulțumit. Un hrăpăreț când are mult, jinduiește după și mai mult. Cum era lacom de avere, giuvargiul îi propuse croitorului să mai zăbăvească prin acele locuri și când s-o întuneca să meargă iarăși la colina unde îi găsise pe pitici și să ia cu ei o cumoară și mai mare. Vezi însă că croitorul nici nu vrut să audă de așa ceva. Eu sunt mulțumit cu ce am. Peste puțin o să ajung meșter și o să mă însor cu aleasa inimii și pot spune că o să fiu un om fericit. La ce m-aș lăcomi? Dar, ca să-i facă pe plac, mai rămase încă o zi în satul unde mânaseră peste noapte. Către seară, giuvargiul își atârnă pe umăr câteva traiste ca să poată îndesa în ele cât mai mulți cărbuni și o porni la drum spre colina piticilor. Și ca și în noaptea trecută, îi află pe toți acolo, jucând de mama focului și cântând.
Moșneagul îl mai tunse odată Chilug și după asta îl îndemnă să ia din grămadă de cărbuni. Giuvargiul doar asta aștepta și începu să-și umple traistele cât încăpea în ele. Apoi se întoarse fericit în satul unde aștepta croitorul și culcându-se se acoperi cu haina și mai înainte de a adormi își spuse: chiar dacă mă înghioldi aurul de mi-o scoate sufletul, o să strâng din dinți și o să rabd. Și în cele din urmă puse capul jos și îl fură somnul. Și dormi el legănat de dulcea presimțire că a doua zi va fi un om putre de bogat. În zori, de cum deschise ochii, se și sculă să-și cerceteze buzunarele, dar numică-i fu mirarea când scoase de acolo doar cărbuni. Și oricât de mult căuta, nu găsi decât tot cărbuni. Nu-i mare pagubă, se mângâie el, că tot mi-a mai rămas aurul de l-am dobândit în noaptea trecută. Și se duse să-l ia de unde l-ascunsese, ca să-și mai bucure ochii cu strălucirea lui. Și ce crezi? Odată rămase încremenit de spaimă că în locul aurului erau doar cărbuni. De amar, se bătu peste frunte cu palma plină de negrală și pe loc simți că tot capul îi e neted ca în palmă și la fel și bărbia. Vezi însă că nenorocirea lui nu luase sfârșit. Abia acum băgă de seamă că pe lângă cocoașa din spate îi mai crescuse o cocoașă la fel de mare și în față. Abia atunci pricepu că fusese pedepsit pentru lăcămia lui și de mâhnit ce era a început să se jelească amarnic. La țipetele lui, croitorul cel cum se cade se trezi din somn și găsi o mulțime de vorbe bune care să-i ogoiască durerea. Ai fost tovarășul meu de drum și o să rămâi la mine cât o-i trăi și o să împărțim averea frățește. Croitorașul se ținu de cuvânt, dar bietul Giuvargiu trebuie să poarte toată viața cele două cocoașe și cum rămăsese chelboz, trebuie să-și acopere capul cu o căciulă ca să nu-i se vadă beteșugul ăsta.